Dragi prieteni, am o veste bună pentru voi. Canalul meu de YouTube, Echisest Alexandru Stănescu, a fost acceptat în programul de parteneriat YouTube și de acum înainte puteți da super thanks sub orice videoclip va fi prezentat pe acest canal de acum înainte. De asemenea, să conștientizați faptul că prezența voastră masivă pe canal cu like-uri, share-uri și abonamente mă ajută pe mine să câștig câțiva leuți în plus ca să pot susține mai departe podcasturile și toate aceste proiecte pe care le realizez deocamdată fără nici măcar un leu. Deci mă veți susține de acum înainte dacă dați super thanks, dacă dați comentarii, dacă puteți face donații și așa mai departe. De asemenea, vă mulțumesc că urmăriți canalul, podcasturile Paseist, Paseist Reviews, videoclipurile despre filme, shorturile, celelalte videoclipuri educative sau entertainment și așa mai departe. Dincolo de acest scurt anunț, aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre începutul acestei veri. La începutul verii am terminat de văzut sezonul 4 din From, care s-a încheiat cu un episod incendiar și chiar aș vrea să citez niște păreri de ale voastre în comentarii. Cum vi s-a părut acest ultim episod? Este fantastic și chiar e un cliffhanger de ăsta care te face să fii foarte curios, să vezi abia, să aștepți sezonul următor, să vezi ce se întâmplă cu personajele, cum vor scăpa sau cum vor fi atacate de acel monstru, moșul ăla în galben și așa mai departe. Pe de altă parte, aș fi vrut să menționez un film pe care l-am văzut recent pe Netflix. Nu vroiam să-i fac o cronică dedicată pentru că nu merită, In the Hand of Dante, un film de Julian Schnabel, care nu este regizor de film, ci este artist plastic. Și-a încercat norocul cu regia de câteva ori. Are un film interesant de Scafandrul și Fluturele, un film ăla mi s-a părut interesant, dar aici In the Hand of Dante, în mâna lui Dante, e un film baroc, de ăsta complicat, sofisticat. E un film în care apare și Al Pacino, dacă puteți să credeți așa ceva. Apare și Martin Scorsese, care mai nou e actor, nu mai face filme ca regizor. A apărut și în Mandalorian, ultimul film Star Wars cu Mandalorian și Grogu. Apare și el, mă rog, doar vocea lui apare de fapt în acest film. Iar aici nu pot să spun că joacă prost sau că e o prezență nepotrivită, dar e complet inutil ca și mulți alți actori fantastici irosiți în filmul ăsta. Are o poveste banală de policier, film noir care se joacă cu cromatica monocromă, deci cu alb-negrul la secvențele din prezent și cu culoarea la secvențele din trecutul îndepărtat din epoca lui Dante. Are niște costume fabuloase, decoruri, o imagine superbă, chiar și puțin flair, să spunem așa, are filmul, are câteva momente interesante, dar per total e un misfire, ca să zic așa în engleză, deci e un film care nu reușește să transmită mare lucru și doar se joacă cu un buget uriaș și cu actori și cu acest omagiu adus lui Scorsese ca actor în filmul acesta. Iar Al Pacino joacă una dintre cele mai slabe scene din lumea filmelor cu criminali, mafioți și așa mai departe, aproape că e o parodie la adresa filmelor clasice cu gangsteri în care a jucat la începuturile carierei. Și aici mă refer în special la nașul, The Godfather. Și acum să trecem la filmul pe care aș fi vrut să-l comentez. Bineînțeles, nu foarte pe larg în acest Paseist Review. E vorba despre un documentar excepțional, aș zice eu, pentru că m-a interesat foarte mult subiectul, de-aia îl consider minunat. Un film documentar despre John Candy, marele actor de comedie american, de fapt canadian, care a lucrat în America. Un actor care a jucat în filme iconice de comedie ale anilor 80, aș putea spune. A murit prematur, la 40 și ceva de ani, a făcut infarct pentru că era supraponderal și avea probleme genetice la vasele de sânge, la inimă, la arterele coronariene, moștenite din familie, din păcate.
Practic filmul, deci în primul rând se numește John Candy, I Like Me, folosind un citat dintr-un film de comedie în care joacă el. Regizorul este fiul lui Tom Hanks. Foarte interesant. Deci, poate de aceea și Tom Hanks are o prezență importantă în film ca vorbitor și ca om care îl omagează pe Candy. De altfel, sunt o grămadă de figuri celebre ale comediei americane și nord-americane și canadiene inclusiv în acest film, vorbind despre marele actor. Iar regizorul vrea să-și regăsească partea bună în acest om. Are enorm de multe cuvinte frumoase despre el. Acest gigant al comediei, un om mare și bun, un familist, un copil mare. Toate aceste cuvinte și epitete sunt folosite în film. Poți să spui multe despre un om văzându-l cum se poartă cu chelnerii, spune Bill Murray, amintindu-și despre Candy. Iar regizorul fiului Hanks, deci, pleacă de la ideea aceasta de ticking clock, care este moartea fiecărui om. Este un ticking clock în destinul lui, în viața lui. Deși tot timpul pare foarte îndepărtată, cumva in the back of your head, undeva acolo este tot timpul ideea asta că vei muri. Și ideea asta atrage după sine problemele morale, problemele despre cum îți trăiești viața și așa mai departe. Întrebările despre destin, despre sensul existenței. Și Hanks pleacă de la acest ticking clock pe care îl folosește de la început pe tot parcursul filmului. Acest reper în mormântarea lui Candy în 1994 este punctul zero al documentarului, un fel de memento mori care revine ca un motiv recurent pe parcursul documentarului. Toate amintirile pleacă de la acest moment dramatic, chiar traumatizant, aș putea spune. Deci pe lângă Bill Murray apar Steve Martin, apare Martin Short, Macaulay Culkin, cu care el a jucat în Uncle Buck, un film minunat, și există un întreg capitol despre filmele lui John Hughes aici în documentar, un întreg capitol despre prietenia dintre John Hughes și John Candy. Amândoi au murit de inimă la vârste fragede, să spun așa, prematur. Hughes fiind un mare regizor și autor de filme de comedie. Sunt un mare fan al lui Hughes și al lui Candy și chiar aș fi vrut la un moment dat să scriu un articol pe blogul meu despre filmele lui Hughes, pentru că toate sunt pline de umanitate, de căldură sufletească. Steve Martin își amintește despre rolul din Planes, Trains and Automobiles, un film bestial despre prietenie și umanitate, un amestec de dramă și comedie extraordinar, cu Candy într-un rol de mare complexitate, în care improvizează foarte mult. De fapt, se vorbește în acest documentar despre cât de mult improviza Candy în filmele lui. Apare și Catherine O'Hara, care s-a prăpădit și ea de curând, o actriță minunată care a jucat cu Candy. John Candy a avut o apariție scurtă în Home Alone, în care Catherine O'Hara joacă rolul mamei lui Macaulay Culkin, unul dintre cele mai faimoase filme din istoria cinemaului, nu doar din istoria filmului de comedie. Acest Home Alone, un film extraordinar. În fiecare sezon al Crăciunului, filmul ăsta e pe ProTV, e pe posturile și pe HBO și așa mai departe. Candy este comparat cu Chaplin de Chris Columbus, marele regizor al marelui film Home Alone. Și evocarea asta plină de iubire pur și simplu este emoționantă și chiar dacă nu cunoști foarte bine despre cine e vorba, acest film extraordinar îți va trezi interesul pentru cine a fost John Candy. Se pare că el s-a consumat dăruind tuturor și dăruindu-se efectiv, muncind foarte mult, ajungând la o anxietate cronică, ca și Senna, marele pilot de Formula 1. Candy era un catolic practicant și se pare că în ultima lui zi pe pământ a citit din Biblie ca și Senna și chiar a murit citind din Biblie. Finalul este cu atât mai impresionant cu cât te face să
vrei să știi mai mult sau să înțelegi mai bine cine a fost acest actor fabulos, vă invit să descoperiți filmele lui, să le redescoperiți. Vă invit să vedeți și un film foarte interesant, similar, pe același principiu de documentar, care este biografic și reia foarte multe fragmente, imagini de arhivă inedite și multe momente extraordinare din viața altui mare actor de comedie care este încă viu. Este vorba de Chevy Chase, un talent comic pe care l-am admirat și l-am savurat, mai ales în adolescență, când filmele lui, multe din ele erau pe ProTV. Vă invit să vedeți și acest film despre Chevy Chase. Cred că este tot pe Amazon Prime, unde puteți vedea acest film despre Candy. Doar că în cazul lui Chase e vorba de un om mult mai răutăcios, un om chiar răutăcios, un om despre care mulți spun că era insuportabil în viața reală, spre deosebire sau poate nu chiar așa diferit de personajele pe care le juca pe marele ecran. Vă mulțumesc și ne vedem la următorul review sau podcast sau la următorul clip de pe YouTube. Nu uitați să dați super thanks, like-uri, share-uri, subscribe.